Spectacol total în Liga Națională Feminină de Baschet, competiție care, în cadrul rundei cu numărul 11, a programat la Sala Sporturilor din Brașov o partidă între două echipe situate în prima jumătate a clasamentului. Olimpia CSU, în echipament alb, în calitate de gazdă, formație ce are ca obiectiv accederea în play-off-ul întrecerii. De partea cealaltă, ACS Șepși Sfântul Gheorghe, singura reprezentantă a baschetului feminin românesc în Eurocup, competiție în cadrul căreia, cu numai 3 zile înaintea jocului de la Brașov, reușise prima victorie în grupă, 53-47 acasă cu Horizont BC Minsk. Încurajate frenetic de o galerie inimoasă venită din județul vecin, fetele pregătite de Zoran Micheș au avut un prim sfert mai bun, pe care și l-au adjudecat la 5 puncte diferență, 16-11. Pe parcursul următoarelor 10 minute, elevele antrenorului Dan Calancea și-au trecut în cont mai multe puncte decât covoznencele, reușind chiar să preia conducerea, 31-30 cu mai puțin de 2 minute înainte de pauza mare. Un avantaj fragil care a fost anihilat repede, astfel că, la capătul primelor 20 de minute, echipa din Sfântul Gheorghe conducea la două lungimi, 33-31. A doua jumătate a întâlnirii a aparținut în totalitate oaspetelor, care s-au distanțat încet și sigur, pentru că în sfertul al treilea au înscris 21 de puncte față de numai 10 ale brașovencelor, iar în ultimele 10 minute și-au mărit avansul cu alte 7 puncte, astfel că ultima sirenă a consemnat victoria echipei din Sfântul Gheorghe cu 72-52, rezultat care menține echipa lui Zoran Micheș în lupta pentru titlu. Locul 5 în acest moment, la numai 2 puncte de podium și la 3 în urma liderei ICIM Arad. First of all, I need to congratulate my players because before 2 days we had a really tough game against Minsk in Eurocup and it was really hard for us to prepare for this game. Not only to prepare but to recover from the game. It was really hard and we made a good result here and I hope that we will make a good result also in next Thursday and next Sunday, what is maybe the most important game for us in this part of the season. Olimpia CSU Brașov a pierdut acest joc în fața unei aspirante la titlu, dar înfrângerea nu scoate echipa lui Dan Calancea din lupta pentru atingerea obiectivului. Au fost greșeli de ambele părți inerente la orice joc. Poate unele au fost mai mari făcute de echipa noastră, dar, mă rog, Sfântul Gheorghe este o echipă indiscutabilă, foarte valoroasă, probabil că va lupta la titlu în acest sezon. Joi a avut meci în cupele europene și a reușit să învingă echipa de pe primul loc din Belarus, deci este o echipă foarte, foarte valoroasă. Din păcate, pentru noi astăzi, una dintre cele mai importante jucătoare ale echipei, Zdenka Kovacevic, nu s-a antrenat pe parcursul săptămânii trecute deloc pentru că a fost răcită și nu a putut să aibă un randament pe care aș fi vrut eu să-l aibă. Dar una peste alta, în ciuda faptului că am pierdut, totuși zic că am făcut pe anumite porțiuni ale jocului și am jucat destul de bine. Echipa brașoveană este acum pe locul 8 în clasament, deci în grafic, dar are toate șansele să-și îmbunătățească poziția, pentru că va disputa următoarele jocuri în compania ultimelor două clasate. Probabil că dacă vom reuși să le câștigăm următoarele două jocuri, cel de la Târgu Mureș și cel din ultima etapă de acasă cu Craiova, vom termina turul pe locul 7, un loc foarte, foarte, foarte bun. Așadar, la sfârșitul acestei săptămâni, mai exact sâmbătă, brașovencele joacă în deplasare cu Lanterna Roșie din Târgu Mureș, pentru ca o săptămână mai târziu să primească vizita ocupantei penultimului loc, SCM Craiova.